este pe noi. Amin. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Și nu ne-a dăruit viață veșnică, veniți să ne închinăm învierii Lui celei de a treia zi. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-ne. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Luați loc pentru câteva minute. Aș dori să vă pun la suflet câteva cuvinte despre Evanghelia de astăzi. Evanghelia de astăzi ne vorbește despre vindecarea unui paralitic de la scăldătoarea Pitesda. Și are o mulțime de învățăminte pentru noi toți, cei din ziua de astăzi. Să nu uităm în primul rând că ne aflăm încă în perioada următoare învierii Domnului. Este perioada de lumină. Este perioada de bucurie. Ne aflăm în perioada Penticostalului și Dumnezeu ne invită să-L descoperim ca pe Dumnezeul cel înviat și în viața noastră. Învierea Domnului nu a trecut. Abia a început în noaptea Paștilor și ea se continuă așa cum s-a continuat postul mare pentru noi timp de 40 de zile. La fel se continuă și învierea Domnului. Este o perioadă în care îl descoperim pe Dumnezeu. Ați văzut că atunci când am intrat în post, am intrat destul de greu. Am avut mai întâi o săptămână a brânzii, a cărnii, a brânzii și după aceea am intrat în post și foarte greu ne-am acomodat. Abia când am ajuns aproape de săptămâna patimilor, parcă am intrat cumva în duhul acesta al pocăinței. Cei care ați intrat mai repede, este foarte bine. La fel și cu învierea. În data de înviere, totul se schimbă. Din mormântul cel întunecat, lumina lui Hristos înviază, dar ea nu ține doar o noapte. Starea de bucurie trebuie să o menținem și noi. Este o stare pe care o menținem de bunăvoie. Când am postit de bunăvoie. În general, oamenii care sunt bolnavi sau neputincios nu trebuie să postească de mâncare. Pentru că trupul este slăbit. Normal, postul este pentru oamenii sănătoși care și-au o cruce de voie. Eu vreau să mă înfrânesc de la mâncare, eu vreau să mă învârnesc de la băutură, eu vreau să citesc mai mult Scriptura. Vedeți cum mintea devine stăpânul întregii noastre ființe? În postul mare, prin minte și prin rugăciune, care se coboară în inimă, încercăm să intrăm într-o nouă realitate. Încercăm să murim. Oamenii mor în fiecare zi. Oamenii se îmbolnăvesc în fiecare zi și oamenii stau în pat în fiecare zi. Ei bine, noi în postul mare am zis: Doamne, vreau să mă îmbolnăvesc de dragul Tău. Vreau să-mi țin trupul sub stăpânirea minții. Lucru foarte important, pentru că l-am făcut de voie. La fel este și cu învierea. Învierea Domnului se întâmplă și în viața noastră atunci când o căutăm. Învierea nu se întâmplă doar ca un hocus-pocus. Învierea trebuie căutată. Și în Evanghelia de astăzi avem Evanghelia paraliticului vindecat, în care observăm că acest om a fost paralizat de 38 de ani. O viață de om. Paralizat de 38 de ani. Stătea la această scăldătoare în Pitesda. Așa era rânduiala în Ierusalim. Era o scăldătoare care la un moment dat se tulbura. Sigur că mulți oameni au început să spună: ce este această tulburare a apei? Este o apă vindecătoare, miraculoasă. Era ceva cu această apă, pentru că atunci când se tulbura apa de către un înger al Domnului, cine intra primul după tulburarea apei
Se făcea sănătos de orice boală era cuprins. Imaginați-vă câți oameni nu stăteau acolo bolnavi, așa cum și în spitalele noastre stau oameni bolnavi. Stau oameni bolnavi la coadă ca să primească un trial de un medicament, să primească o operație. Deci era o scăldătoare, era un loc. Și era un fenomen care se întâmpla. Era un înger care se cobora, era un fenomen care se întâmpla și se întâmplă în lumea noastră. Dumnezeu lucrează în felurite moduri în lumea aceasta. Ne vindecă pe diferite căi, naturale sau supranaturale. Căile naturale sunt acceptate de biserică. Exercițiul fizic, medicația, sportul, tot ceea ce ține de partea naturală noastră și de vindecarea noastră prin medicamente naturiste, este acceptată de biserică. Ei bine, acest om stătea acolo de 38 de ani. Și ne spune că la această scăldătoare era o mulțime multă de bolnavi. Ce fel de bolnavi erau acolo? Cine își aduce aminte? Orbi, șchiopi, uscați, așteptând mișcarea apei. Toate aceste boli fizice se traduc nouă în boli sufletești. Și noi suntem cei care, după învierea Domnului, așteptăm ca Domnul să învieze și în viața noastră. Și suntem bolnavi de diferite boli. Aceste boli sunt cele 7 păcate capitale. Știți care sunt cele 7 păcate capitale? Nici eu nu le cunosc pe toate, de aceea l-am scris pe hârtie. Dar haideți să le încercăm împreună. Acele 7 păcate capitale despre care Biserica le spune că prin ele cumva ne depărtăm de Dumnezeu. Care poate să fie unul din păcatele capitale? Mândria este primul păcat capital. Mândria. Ce înseamnă mândria? Înseamnă să ai părere de tine, dar nu acea părere de tine sănătoasă. Că noi trebuie să avem o mândrie sănătoasă. Adică să nu fim călcați în picioare, să fim apreciați pentru ceea ce suntem. Dumnezeu ne cheamă să fim smeriți, dar nu să fim proști. Omul mândru este omul care n-a intrat în legătură cu neputința lui. Când eu nu cunosc slăbiciunea mea, nu accept nici în fratele meu. Dacă eu nu cunosc păcatul, cum poate să spună fratele că eu sunt păcătos? N-are cum să spună că sunt păcătos. Că eu nu văd păcatul. Aceasta este mândria. Să nu intri în legătură cu neputința ta. Că dacă eu intru în legătură cu neputința mea, te accept și pe tine neputința ta. Accept și pe tine. Ai greșit. Înțeleg, ești om. Că și eu sunt om. Când ești mândru, zici, nu, tu ești un dobitoc și eu sunt Dumnezeu. Inconștient o zici. Alt păcat, care poate să ne cuprindă și pe noi la scăldătoarea viteza din biserică. Mândria. Lăcomia este unul din cele 7 păcate capitale. Să fii lacom. Să fii lacom. Un alt păcat. Încercați. Desfrânare. Curvia este un alt păcat capital. Pentru că păcatul intră în trupul nostru și prin trupul nostru ni se pervertește și mintea și sufletul. Citeam zilele trecute cum se poate transforma energia sexuală într-o energie mentală extraordinară. Este o energie și energia sexuală este una dintre cele mai puternice energii pe care o avem noi în natura noastră, umană. Iar ea, dacă nu este canalizată, ea nu poate fi oprită total. V-am spus că niciodată un păcat doar îl oprești și nu mai faci. Un păcat trebuie înlocuit cu o virtute. Pentru că este o energie. Un păcat are o energie. Și dacă energia aia tu numai o ții, el la un moment dat o să bufnească. Este ca un râu, ca un baraj, care trebuie o sursă de ieșire a acelei energii. Iar Sfinții Părinți ai Bisericii și monahii au și energie sexuală. Numai că prin rugăciune, prin postire, au luat toată energia fizică și au transformat o energie spirituală. În har. Nu vorbim în biserică de energie. Este har. Este puterea sufletească, puterile sufletești. Exact, desfrânarea. Care mai este unul din cele 7 păcate capitale? Mai avem 4. Să furi. Da? Să nu furi este una dintre cele 10 porunci. Și să nu furi se include în aceste păcate capitale.
Să mai încercăm alt păcat capital. Care? Invidia. Invidia este un alt păcat capital. Când ești invidios. Aceste păcate capitale, vedeți că se referă mai mult la puterile, aceste energii ale sufletului și ale minții, care se transformă în trup, în păcate. Încă 3. Care? Beția. Beția este, dar nu este un păcat capital în sine. Păcatul capital sunt cele care tronează în minte, mai ales. În minte. Desfrânarea face iubirea de bani. Iubirea de argint este încă un păcat capital, pentru că atunci când iubești banul, se deschide și o poartă către toate patimile, către beție, către desfrânare, către toate. Dar desfrânarea și iubirea de bani în mod special. Și încă 2. Gelozia. Gelozia este, dar nu din cele 7 păcate capitale, face parte. Este o putere a sufletului care e folosită greșit. Încă 2. Mânia. Când te mânii, este un păcat capital. Pentru că toată energia ta sufletească intră în mânie. Adică este ceva negativ care îl transmiți celui de lângă și cel de lângă simte asta. Vorbeam ieri la un botez care l-am avut, în care zicea: Doamne, să binecuvintez pruncul acesta cu puterea bunătății tale. Bunătatea are putere. Nu numai mânia. Că noi știm că atunci când suntem mânioși avem putere. E o vână, e o putere care iese în cuvânt, iese în privire, iese în încleștare. Unul dintre lucrurile pe care învățam pe middle schoolers la școală care aveau anger management issues era un lucru simplu. Când te enervezi, deschide-ți palmele așa. Când te enervezi, lasă mâinile, pentru că enervarea îți încleștează trupul. Deschide mâna. Dacă stai cu mâinile deschise, nervozitatea scade. Pentru că pleci de la trup și îți modifici starea mentală prin deschiderea mâinii. Și încă una, la care nu v-ați gândit, încă un păcat capital. Să ucizi este, dar nu este între aceste păcate capitale. Nu? Mergeți un pic într-o parte mai lejeră, așa mai relaxantă. Care este? Lenia. Noi aveam în seminar 2 mari sfinți, când eram la liceul teologic. Știți care erau sfinții noștri? Poate știe Cornel. Sau Adrian. Doamna Brondea să știe, da. Sfânta Lene și Cuviosul Somn. Erau sfinții cei mai prăznuiți în fiecare săptămână de către noi. Sfânta Lene și Cuviosul Somn. Care nu sunt chiar. Sfânta Lenea este un păcat capital. Pentru că energia ta rămâne într-o stare așa de letargie. La scăldătoarea din Betesda erau acești 8 orbi bolnavi care toate aceste slăbiciuni trupești se transformă în aceste păcate capitale care fac parte din energia și din starea sufletească a noastră. Observați că acest slăbănog a avut o scăldătoare, a avut oameni în jurul lui, dar oamenii n-au putut să-l ajute pe slăbănog. Pentru că fiecare vrea el să sară în scăldătoare. Și când vine Domnul îi zice: păi ce faci la scăldătoare? Zice: uite, stau aici de 38 de ani și când se tulbură apa, mă bucur și eu și până să mă duc eu. El era paralizat. Până să ajung și eu la scăldătoare, sare altul înaintea mea. Nu se întâmplă desigur să sară altul înaintea noastră? Păi, se ia înaintea noastră ce am vrut noi să luăm. E bine, Domnul ne zice așa: nu te ajută niciunul dintre oameni, te ajut eu. Ia sfatul tău și umblă. Vedeți ceea ce ne dă Hristos? Hristos ne dă această bucurie și învierea care o simțim de Paști. Și după Paști o simțim pe parcursul întregii perioade a Penticostalului. Și aceasta este învățătura la care ne cheamă Dumnezeu astăzi. Dacă ne stăpânește vreun păcat capital, și ne stăpânește un păcat capital, pentru că acestea sunt energii ale sufletului nostru. Dacă ele nu sunt virtuți, ele sunt păcate. Energia nu pleacă din noi. Harul lui Dumnezeu este în noi. Noi decidem după înviere unde ne canalizăm energia, unde ne canalizăm virtutea, unde ne canalizăm puterea trupească și sufletească, în bine sau în rău. Și Domnul ne cheamă și pe noi, cei paralizați din zilele noastre, paralizați de boli pe care le cunoaștem sau nu le cunoaștem, să facem acest pas către El și să-i căutăm învierea.
Îi căutăm învierea prin slujbe. Dacă în post i-am căutat moartea prin postire, cum putem să-i căutăm învierea în zilele noastre, acasă? Prin ce putem să-i căutăm învierea Domnului în zilele noastre? Rugăciunea care este și în post și în afara postului, altceva. Ce este diferit după post sau ce este diferit în perioada asta față de perioada dinainte de post? Ce să facem? Să facem binele. Să facem binele. Îl faci totdeauna, Milostenea, nu? Ai o faci și în timpul postului. Cum ne bucurăm noi că Hristos a înviat? Cum? Vedeți că ne-am blocat? Că nu știm cum să ne bucurăm. Parcă am zice un pahar de vin și un mititel. Dar parcă nu-i bucurie în Domnul, nu? Parcă e bucurie doar în trupul meu. Iubire de aproapele care e și înainte de post, și în post, și de după înviere. Cum? Că Domnul nu viază în noi. Că nu știm să-L căutăm pentru. Știți de ce? Că de multe ori, nici eu n-am răspuns. Și eu îl caut. Știu că nu se îngenunchează, da? Nu îngenunchem în timpul acestei perioade, pentru că e perioadă de înălțare, dar noi oricum nu prea îngenunchem așa de mult. Așa că asta nu se pune. Asta se pune în mănăstire, unde băieții și măicuțele fac acolo bătălii câte 100 în fiecare zi. La noi nu se pune asta. Noi stăm mai mult în mașină vreo 8 ore. Cum vedem învierea Domnului? Nu ne așa. Schimbarea minții. Încercați ca în tot ceea ce faceți săptămâna aceasta să vedeți binele. Să-L vedeți pe Hristos cel înviat. În orice durere pe care o aveți, în orice neputință, să vedeți învierea lui Hristos. Doamne, cum ai înviat Tu? În mine, în aproapele meu, în boala care o am, cum ai înviat? Vedeți că atunci când Domnul înviază, nu ne facem noi născuți, nu ne schimbă. Nu zice, Gheorghe, ai fost bolnav, acum după înviere tu ești Vasile. Nu este această schimbare. Domnul după înviere, cum îl cunoaștem? După semnul cuielor. Tot ce am avut Dumnezeu vrea să transformăm. Cuiele, coasta împusă, durerea, rana. Domnul ne cheamă să o transformăm, nu să o ascundem. Nu mai există, nu mai am. O am, Doamne. Dar Tu ești Cel care îmi dai învierea. Tu ești Cel care îmi transformi mintea. Fiți mai pozitivi în această perioadă. Să vedeți binele din lume și din cei din jur. Și cântați Hristos a înviat. Unul din lucrurile care nu le înțelege foarte bine este că ceea ce spunem ne modifică. De aceea biserica zice, nu înjura. Ce poate să fie rău într-o jurătură? Păi aduci dormitorul în public. Aduci viața intimă, o pui așa în public. Care e problema cu chestia asta? Este o problemă mare. Că ni se transformă energia interioară prin cuvânt. Ceea ce v-am spus eu acum 5 minute, 10 minute, v-a transformat. Ceea ce spuneți dumneavoastră în casa dumneavoastră vă transformă. Cântați Hristos a înviat dimineața, la amiază și seara. Cântați de 3 ori dimineața, de 3 ori la amiază, de 3 ori seara. În fiecare zi până la înălțare. Un mod de a înțelege învierea lui Hristos. Doamne, chiar nu te simt. Nu simt învierea, dar scânt. Hristos a înviat ca Tu să mă transform prin cuvânt. Fapta, sigur, se continuă. Rugăciunea când o spuneți în această perioadă, să nu fie doar o rugăciune din nou. Doamne, dăm, Doamne, dăm, Doamne, dăm. Doamne, mi-ai dat. Doamne, Tu m-ai înviat. Doamne, Tu m-ai ajutat. Ce? Tot să ne dea, tot să ne dea. Domnul nu-i vrăjitor. Dumnezeu este prietenul nostru. Se naște în potir, moare în potir și ni se împărtășește. De ce? Ca noi să spunem, Doamne, ai înviat în viața mea. Să nu mai cerem. Să-i mulțumiți. Doamne, mulțumesc că mi-ai dat. Restul le fac și eu, Doamne. Dar te rog frumos să rămâi în viața mea. Nu mă părăsi, Doamne. Fii cu mine. Luminează-mă, ajută-mă. Că Tu înviezi în viața mea. Bine? Lucrul acesta este foarte important. Energia sufletească să o ducem prin înviere. De multe ori nu știm să ne bucurăm. Noi creștini ortodoxi. Se bucură mai mult protestanții decât noi. Te duci într-o biserică de negri sau African Americans și dacă zic un cuvânt, Domnul a înviat, și ce se întâmplă? Unul din spate zice, Aleluia! Praise the Lord! Aleluia! Praise the Lord! Ați fost în Țara Sfântă când vine Lumina Sfântă? Am înțeles că sunt anumite etnii acolo care încep niște arabi. Cu lumina.
Îi vedeți pe greci și pe sirieni la Flori. Am văzut un preot grec pe o trotinetă prin biserică, mergea pe trotinetă și arunca în stânga și dreapta. E o bucurie. Noi când o auzim, ce Doamne, e normal, nu e normal, ce cum ne exprimăm bucuria? Că ne-am învățat să ne explicăm prin împăhăresc, 2-3 și ceva la burtică și după aceea la repaus. E bucurie și aceea, că e trupul nostru. Dar cum facem bucuria să fie și mai duhovnicească? Gândiți-vă la asta. Dar cântați de 3 ori pe zi, 3 ori dimineața, 3 ori la mea și 3 ori seara, Hristos a înviat. O să vedeți cum se va transforma viața dumneavoastră prin această simplă cântare.